Tatăl nostru care ești din ceruri, venim în această zi de sărbătoare a acestor doi tineri să-ți mulțumim pentru că Tu ai vegheat asupra căilor noastre, asupra căilor lor și îți mulțumim pentru că ei adunat și dorești să faci din cei doi un singur trup care să fie pentru slujirea Ta. Tatăl din ceruri, dorim ca binecuvântarea cuvântului Tău din această zi de sabă, de a zi de sărbătoare, să fie pentru, nu numai pentru ei, ci să fie și pentru noi cei care ascultăm. Dorim ca pentru aceasta Duhul Tău cel Sfânt să călăuzească solul Tău, să transmită solia cuvintele care sunt necesare pentru acest moment. Te rugăm ca de aici să plecăm toți binecuvântați de Tine, însoțiți de harul, de îndurările Tale, de viață și de tot ceea ce fiecare dintre noi avem nevoie. Dorim ca în această zi să primești consacrarea noastră din nou înaintea Ta și să ajuți pe fiecare să privim numai la Domnul Iisus Hristos. Te rugăm și pentru ei ca ei să aibă ținta privirea lor îndreptată numai la Domnul Iisus Hristos. Te lăudăm pentru că vei fi cu noi, că ne vei binecuvânta și ne vei însoți și vei împlini mai mult decât noi am cerut. Amin. Prin Domnul Hristos te-a rugat și îți mulțumim. Amin. Amin. Yeah.
5, isem o 7, iar în păr, port o întoroană. E niciuna dintre fete mai frumoasă. Chiar mireasa mirelui, destinată să fie a lui aleasă. Amin. Amin. O zi deosebită ne stă acum în față, o zi ce neuitată va fi în viața voastră. S-au scurge ani și zile, rămân doar amintiri, dar prețuiți îndemnul de ziua comuniei. Deschideți astăzi cerul, cobortul a zis sus, ridică vina povară, alină greu de spus. O vină, dă povață, în față-i taine mare, Iisuse, vrem prin tine o binecuvântare. Sunt doi ce jură azi credință și toți avem o singură dorință, ca în viața lor, de nor sau soare, să aibă binecuvântare. Dintr-o grădină cu flori multe alese, ai rupt o floare. Ochii ia-ți plâng, vă lasă mamă, tată, frasorori, și veți pleca alături cu drumul vieții lung. Tu, frate, mire, să nu faci să suspine, inima iniscând să nu rănești. Arată în viață doar iubire, pe viața ta tu să o înveselești. Să înțelegi dorința din lacrima din geană și să o ajuți în viață, în orice greu de pot. Să-i alin durerea, rugăciun să o porți și chiar din gheara morții de-ar trebui să o scoți. Să nu uiți rugăciunea, în casă e stăpân. Și al tău stăpân e Domnul, ce lucrează în rugăciuni. Tu vei deschide cerul, vei zice ca Iosua. Eu și a mea soție vrem să slujim pe Domnul. Iar tu, mireasă dragă, să înțelegi de plin ce înseamnă a fi soție, ce înseamnă mamă chiar. Să înțelegi valoarea măreților cuvintei care ne stau în față, în paginile sfinte. În harul umilinței, viața ta să fie, valorile blândeții să fie în a ta fire. Să știi să prețuiești iubirea Domnului, ce aduce izbăvirea în viața oricui. Cu teamă să te porți în lunga sprivegie, de soțul tău respectul și dragostea să-ți fie. Să nu arunci cu paie când vezi un foc aprins, dar focul rugăciunii să nu-l lași a fi stins. Iubește-l în viață și îți vei iubi și viața. Arată-i credincioșie și nu-ți va lua speranța. Ajută-l la nevoie, ascultă-l când te cheamă, căci el e pentru tine mai mult decât o mamă. Nu-i viața veșnic numai soare, s-o ridica și vânt și ploi. Prin lunga această răitoare s-o stinge toate dintre voi. Dorim de ziua anunții voastre să se prezinte El, Iisus. Iubirea Lui să arate prin binecuvântări de sus. Să treacă El prin adunare, să vindece, să ierte chiar, să dea o binecuvântare, să dea din cerul Său un har. Ca să rămână mărturie că azi chemavom pe Iisus. Prezența Lui a fost sfințită că izbăvirea ne-a adus. Primiți salutul nostru ce trasează îndemnul. Domnul va fi cu voi cât voi veți fi cu Domnul. De-l părăsiți, vă va uita. De-l chemați, vă va asculta. În toate e cu voi și în lipsă și nevoie. Și acum, la încheiere, rămâne ca Iisus să completeze în inim tot ce cu drag s-a spus. Și acolo, în cerul slavei, în ziua de apoi, cu toți aleși slavei, să fim și voi și noi. Amin.
răsfănind prin hăinoi, parfum și visare. Pentru că dragostea ce vă purtați, niciodată nu dispare. E sărbătoarea Munții Moase, când cerul revarsă iubire și har. Pentru că viața voastră de familie să fie un colț de cer în miresmat. Drag Miri, mai știi când privirea ei te-a atras? Mai știi cât de încurcat ți-ai șoptit te iubesc? Dar tu, scumpă mireasă, mai știi când te-a purtat? Suntem siguri că n-ați uitat. Ce frumos a fost când ați simțit în inimă iubire, când visele voastre s-au întâlnit, iar azi, în același buchet al iubirii, porniți către cărarea fericirii. În dreapta ta ai o prințesă ce te privește cu multă cingășie. Și într-o zi, cu lacrimi de stea, ți-a șoptit: vei fi mireasa mea până la sfârșit. Ce frumoasă este dragostea, nu-i așa? Doar voi îmi puteți confirma, pentru că trăiți, ce alții nici măcar ne pot visa. De astăzi înainte, Dumnezeu să conducă pașii voștri spre împărăția ce stă să se coboare. O clipă doar și veți ajunge acolo unde veșnic este sărbătoare. Puțin, foarte puțin, și veți primi cununa și veți trăi pe plajuri de vecii, acolo unde griji, dureri nu vor mai fi, decât eterne bucurii. Da, până atunci, voi, noi, vă dorim ca în această lume căminul vostru să fie un colț de rugăciune și amândoi, strânși în iubire, să porniți pe cărarea ce urcă spre vecii. Yeah.
Ce împreună astăzi ați pornit, turistul vieții, fiți nedespărțiți. Iar de probleme vor apărea, să nu vă abateți de mâncarea sa. Și nici o clipă să nu dați înapoi, căci Domnul vieții e mereu cu voi. El nici o clipă nu vă va lăsa, ținându-vă mereu în mâna sa. Puterea Domnului vă o să vă dea, ca să doriți să faceți voia sa. În ascultare de Cuvântul Sfânt, să vă doriți a fi pe acest pământ, și al nostru Domn, cel Sfânt și Mare, vă va fi scos de apărare. În orice prejurare cât de grea, și nu vă va lăsa din mâna sa. Mii scumpi, noi vă dorim în astăzi zi să aveți parte numai de bucurie, pacea mereu să vă însoțească, iubirea să vă călăuzească. La altarul rugăciunii, tot mereu, să îngenunchiați atunci când este greu. Și numai lângă Domnul voi să stați, așa de lebe, voi veți fi fericiți. Calea inimii noi am deschis, căci astăzi
mai mult ca altădată, fericirea voastră e inegalabilă, iar dragostea voastră se bate infinitul. Lăsând în urmă, în miresmat parfum de crin, stele, scripirea privirilor voastre, nu o pot întrece, căci astăzi strălucea mai tare ca niciodată. Încălindu-vă într-o lumină de nedescris, cuvântul inimii voastre până la cer se ridică. Pe alte îngeri, armonia lui este luată. Iubirea voastră e un cânt, un cânt ce pe noi ne-a cuprins și, pe pașa melodie, ați dorit ca fericirea lui să fie fericirea ta. Zâmbetul ei să fie zâmbetul tău. Destinele să fie unit, inimile să fie predați. Iar pe pași de când, pe partea ce vreți sfinte să intrați. Noi, iubirea voastră, Dumnezeu, ne acoperi dragostei cu stării și mărăzii. Cuvântul Mărgăritarii îmi plătit și toată iubirii voastre îi sunt. Iar din abisul cerului, am jurit pentru voi un cuvânt cerești, tărâni de pace, izvor de bucurii și ploaie de har, pentru ca inimile să bideți inimile și pe cărarea vieții, cu Dumnezeu să pășiți, unit în gând, în curge și în curge. Amin. Amin.